Ce bine sună vocea ta. O să le ajungească! Dar ce bine sună vocea ta, te țin control asupra mea. Hipnotizată din o faptă, dar ce casa ta, de tine cred că-i vocea mea. Hipnotizată din o faptă. Să vedem și noi munca lui Lele de atâția ani de zile.